Bună! Dacă deja ai adăugat un bon de comandă și deja ai și încasat un rest de plată pentru acesta, va fi nevoie, în cazul în care trebuie să stornăm comanda, să îi stornăm absolut tot. Și restul de plată și avansul. Ei bine, pentru a face acest lucru va fi nevoie să o luăm în ordine inversă. În primul rând îi vom storna restul de plată. Aici vom regăsi butonul de stornare și va fi nevoie să-i completăm dispoziția de plată pentru acesta. Față de avans nu se completează dispoziția de plată singură, ci va fi nevoie să o completăm noi de mână. Vom da click pe salvează, iar acum în registrul de casă o să regăsim și stornarea aceasta. Astfel am stornat restul de plată, iar ulterior va fi nevoie și pe avans să stornăm prin modalitatea pe care am menționat-o în videoul cu stornarea avans.